Ia că când eram eu mai tânăr, vreo 20 de ani în urmă, lucram pe vremea și la morga numărul 8. Și vremuri au fost așa ele, tare frumoasă. Nici pe lumea asta nu se compară cu autopsii făcute pe însărate după un stăcănaș de formol. Pe vremea și aveam eu un coleg tare de treabă, Nicolae Sergeevici. El era un autopsist tare vestit, foarte pasionat de munca lui. Prin morgile Republicii mergea zvonul că îi crește scalpelul din deget. Așa era el de bun specialist la autopsii. Cam în minte când veneam dimineața de vreme la lucru și Nicolae Sergeevici mă întâlnea cu zânghitul pe buză, învârtind scalpelul între degete ca o murișcă de vertaliot și îmi spunea: Ei și, Valodea, tragem o scârtie matinală. Aveam aici unul în frigiderul 3, ca un purșeluș. Stăiem ca unt în trânsul. Și ea că așa în fiecare zi, tare vesel om, întotdeauna cu zâmbetul pe buză, sufletist. Și ea că într-o seară am venit eu la lucru și îl găsesc lângă un trup tăiat pe jumătate numai, scalpelul era pe jos, dar el stătea cu paharul de formol în mână și era tare scărchit. Și așa a stat Nicolae Sergeevici vreo lună. Nu vorghea, era abătut, nu nimerea linia cu scalpelul, mai scurt s-a transformat în alt om peste noapte. Eu tot încercam să întreb și s-a întâmplat, dar el se făcea că nu mă audză și eu n-am mai insistat. Peste câteva luni, la noi în spital s-a întâmplat un incident foarte straniu. Pe atunci șef la noi în spital era profesor Koneșnikov, mare chirurg bun și specialist vestit, mai ales pentru transplanturi de inimă. Într-o zi, când profesorul făcea un transplant foarte complicat, în sala de operație au dat buzna o echipă de bandiți, îmbrăcați în scurte de chel neagră, înarmați până în dinți cu automate Kalashnikov și pistolete cu glușitele. I-a pus în genunchi pe toți asistenții și surorile medicale, dar pe profesorul l-a pus să-și dea jos pantalonii și chiloții. Unul dintre bandiți mai în vârstă, cu bărbuți și cu ochelari cu ramă subțiri de aur sau procheie de profesor, s-a așezat în genunchi și a îmbrăcat pe mâini niște mănuși chirurgicale, o scos din buzunarul lup și a început să studieze cu atenție membrul profesorului. Și membru și să studieze? Membru, axul, țava, mândrie bărbatului și nu știi, mădularul mai scurt. Aha, da. Așa, și a început el să uite cu lupa la mădular, l-a pipăit cu atenție câteva minute, după care a spus: pozitiv. În momentul următor, un bandit mai zdravăn așa, o apucat-o pe o asistentă de păr, o îngenunchiat în fața profesorului, o căscat gura cu amortizorul pistoletului și a obligat-o să iei în gură mădularul profesorului. După ce membru a intrat cu totul în gura asistentii, unul dintre bandiți și-a făcut avânt și-a pălit-o din răsputeri cu bulcancul militar sub bărbie. Asistenta a zburat câțiva metri într-o parte, cu membrul profesorului în gură, retezat din temelie. Pe urmă, bandit cu ochelare de aur s-a apropiat de asistent cu un borcanel într-o mână și cu o pențetă în altă mână și-a extras cu atenție mădularul din gura ei. L-a băgat în borcan, le-a făcut semn bandiților și toată echipa a dispărut de spital fără urmă. Profesorul stăvălea pe jos într-o baltă de sânge, asistentele repede l-au căsut și profesorul cumva au rezistat, dar mare treabă nu s-a ales din trânsul. Pacientul lui a murit pe masă de operații, profesorul peste ceva vreme s-a apucat de băut, a părăsit lucru și peste câteva luni l-a găsit la marginea orașului mort într-o baltă de bărătură. Ea că așa s-a ales nică de viața omului. Toată treaba asta a fost cumva mușamalizată, evenimentele reale au fost ascunse și în ziare s-a scris că profesorul a murit într-un accident rutier, știi cum se făcea așa pe vremuri. Dar poliția nu a reușit să dea de urmă făptașilor niciodată. Și peste câțiva ani eu am înaintat în carieră, m-am mutat de la morgă, am devenit chirurg. Și într-o sâmbătă seara am organizat o petrecere cu invitați medici de la noi de spital, la mine la vilă. L-am invitat, bineînțeles, și pe vechiul meu prieten, Nicolae Sergeevici de la morgă. El lucra în continuare autopsist. În amintirea vremurilor bune, eu am păstrat niște focarniți, băutura noastră preferată. Spirit cu formol și cu un pic de acetonă moale. Foarte tare și foarte bună. După ce au plecat toți oaspeții pe la 2 noaptea, am rămas numai eu cu Nicolae Sergeevici cu canistra de focarniță pe masă. După vreo 4 pahare de focarniță, ochii lui Nicolae Sergeevici au început să strălușească ca para focului, limba a început să-i se împletișească, au mai șocnit un pahar cu mine și au început să-mi povestească următoarea istorie neverosimilă.